La început, salariul basic minim pentru orice începător care n-a mai fost pe vas de croazieră era 4.000 de euro am cheltuit, fără să ținem cont că, de fapt, am și câștigat $1.000, undeva iau între 10% și 5%. Ei bine, acea masă trebuie să o plătești. Cât economisește un dansator sau cineva care lucrează în vas de croazieră? Ne plătesc să călătorim prin lume. Astăzi vă spunem exact cât câștigă un dansator pe vas de croazieră și ce rămâne de fapt în buzunar. Suntem Alexandra și Adrian, doi dansatori români care călătoresc prin lume datorită meseriei lor. Bine ați venit la Dansator prin lume! Deci, Adi, să vedem. Astăzi vorbim despre cât câștigă un dansator pe vas. Ca să putem spune cât câștigă un dansator pe un vas de croazieră, trebuie să spunem că există mai multe tipuri de dansatori. Noi suntem dansatori de dans sportiv. Există dansatori de salsa, există dansatori de tango argentinian, care tot așa ca și noi sunt perechi și de obicei îi angajează împreună. După aceea sunt dansatori comerciali, hip-hop, contemporan, balet și te angajează ca și persoană singură. Cuplurile de obicei sunt considerate ca și cupluri de specialitate, adică sunt antrenați să facă doar partea aceea, adică doar dans sportiv. Pentru noi în engleză ar fi ballroom și latino și latin. Pentru cei de salsa ar fi salsa cu tricks. Pentru cei de tango, deci pot să fie, se numesc dansatori de specialitate sau specialty dance couple. Exact. Astea sunt tipurile de dansatori. După care mai există tipuri diferite de contracte. Pentru noi putem să avem un tip de contract în care suntem doar dansatori și facem parte din cast, sau al doilea lucru care putem să-l avem, să fim dansatori, să facem parte din cast și să predăm în același timp și să avem evenimente cu pasagerii, și al treilea să fii guest act, adică să mergi să-ți faci un număr o dată într-o croazieră, o săptămână, după care să pleci. Numărul fiind undeva la un spectacol de 45 de minute, deci să poți să duci singur un spectacol de 45 de minute. Acum, cum a zis și Adi, în anumite contracte facem parte din cast. Adică devenim, noi suntem de specialitate, știm dans sportiv, dar devenim destul de versatili. Și atunci începem și învățăm și noi să facem și noi figuri de jazz, de commercial, de contemporan. Specialitatea noastră rămâne dansul sportiv. Sunt unele companii, unele contracte în care trebuie să facem și versatilitatea asta de jazz, de contemporan și așa și de comercial, dar și partea noastră de dansul sportiv. Deci, într-un spectacol, de exemplu, avem numere în care dansăm cu castul, adică cu ceilalți colegi, și numere în care dansăm numai noi doi pe scenă, ca și cuplu, dansăm rumba, deci ceva de dansul sportiv. Și la fel se întâmplă și cu salsa. Tot așa au și numere cu castul, au și numere individuale. Dar avem și, de exemplu, contracte, cum a spus și Adi, în care suntem considerați ca de specialitate, dansăm în spectacol cu castul. Nu intrăm neapărat cu toți colegii, poate doar la final, dar avem spectacole în care intrăm și dansăm, de exemplu, un vals, dansăm o rumba și asta e tot spectacolul nostru și final când se face prezentarea de final. Exact. Dar avem și alte evenimente, adică dansăm în afara teatrului, dansăm în alte locații ale vaporului, în diferite locații, dansăm ceea ce știm noi, adică dans sportiv. Există mai multe tipuri de contracte, de 8 luni, 6 luni, 4 luni, o săptămână, o lună, 8 luni plus prelungire. Dar este o lege, este o regulă, că trebuie să... Da, nu poți să stai mai mult de 11 luni pe vas. Da, deci ai nevoie de 30 de zile de concediu, pentru că într-un contract, tu de fapt nu ai nicio zi liberă și lucrezi tot contractul și atunci cele 30 de zile legale trebuie să le ai într-un an. Și atunci, tocmai de aceea, maximul de contract pe care poți să le ai, legat, mă refer, toate zilele lucrătoare, maxim pot să fie 11 luni. Exact.
Acum trebuie să luăm în considerare că există, în momentul în care faci parte din cast, să ai doar 3 zile pe săptămână un spectacol, să ai în fiecare zi spectacol, companii care au doar 2 zile de spectacol, după care ești aproape liber toată ziua în timpul săptămânii. Având în vedere toate aceste variabile, depinde mult contractele și banii pe care îi iei. Până acum, o să spun minimul pe care l-am auzit, că cineva a putut să câștige, și maximul. Minimul a fost de 1000 de euro și maximul a fost de 5000 de euro. Vorbim aici de persoană, nu de cuplu. De persoană, de dansator. Exact. Ei bine, în funcție de asta variază salariul tău. Sunt companii unde ești la început și probabil o să accepti 1000 de euro, pentru că și cu 1000 de euro tu vizitezi aceleași locuri, dansezi poate mai puțin sau poate mai mult, depinde. Salariul contează de compania mamă, adică de compania de croaziere care te angajează. Sub compania de croaziere este o companie tot timpul de entertainment, poate fi in-house companie, adică o companie care este cea a companiei mamă, sau poate fi o sub-angajată, adică și-o luat o altă companie de entertainment. Atunci, compania mamă are un anumit buget pe dansator, pe care îi spune la compania de entertainment, uite, atâta pot să ofer dansatorului. Acum, ca să câștige și compania de entertainment, bineînțeles că nu o să dea maximul cât îl dă compania respectivă. Deci sunt anumite procente și sunt anumite comisioane, ca în orice altceva, unde se duc banii, unde se împart banii. Acum, dacă un dansator mai are și un agent pe sub compania mamă, compania de entertainment și un agent, automat agentul undeva iau între 10% și 5%, am auzit și 15%, să zicem 12,5%, știm noi cel mai sigur, unde tu plătești un comision din salariul tău. Înțelegerile între compania de mamă, adică compania de croaziere, și compania de entertainment, niciun dansator nu cred că o știe. Da. Este foarte... Nu este o informație dezvăluită nicăieri, însă de la compania de entertainment în jos, cam toată lumea știe unde fluctuează salariul. Media la un dansator putem să spunem că este undeva la 1800 de euro. Când am spus 5000, eu cunosc o singură persoană, pe un singur vas, pe o singură companie, care timp de 1 an de zile a avut acest privilegiu de a avea 5.000 de euro și probabil este ceva super special. De la 5.000 de euro, probabil următoarea etapă mai jos este undeva la 3.500, 2.000, 2.500, 2.000 și 1.800 de euro. În prezent, basic-ul, adică cel mai jos, pe care noi îl știm la ora actuală, este de 1.200 de euro de dansator. Deci basic-ul de începător la ora actuală. Când noi am început în 2019, la început, salariul basic minim pentru orice începător care n-a mai fost pe vas de croazieră era 1.000 de euro. Noi am început cu 1.000 de euro. Exact. Și motivul pentru care am început cu 1.000 de euro este că am avut portul de îmbarcare Miami. Noi fusesem cu un an înainte în Miami la un concurs de dans de profesioniști pe care l-am și câștigat și am avut un buget. Adică nu te duci din Europa în America și stai o săptămână, ci ne-am dus și am stat 2 săptămâni, că odată ne ducem, nu știam nici noi și am zis că ne ducem. Adi el a fost cu bugetul. Cât am avut de cheltuiat? Cât am cheltuit în total în cele 2 săptămâni în Miami? 4.000 de euro. 4.000 de euro am cheltuit, fără să ținem cont că, de fapt, am și câștigat 1.000 de dolari la concursul respectiv. Deci, noi, cu un an înainte să luăm contractul pe MSC, am plătit 4.000 de euro să mergem în Miami. Când ni s-a oferit șansa de a merge pe vas de croazieră cu portul mamă Miami și să faci Caraibe, să duci în niște insule pe care oamenii plătesc o grămadă de bani să meargă,
mie mai îmi și dă cineva 1000 de euro, deci plus că eram și începător, nici nu știam, ne trebuia și intrare, cu ocazia asta am făcut și cursurile de care aveam nevoie, deci 1000 de euro pentru noi erau niște bani, bine că îi luăm și nu îi dăm. Exact. Da. Hai să vorbim acum despre ce cheltuieli are un dansator. Pentru că noi avem deja plătită masa, avem plătită cazarea, avem plătită asigurarea medicală, avem plătit absolut tot. Ce cheltui este pe ce vrei tu. Pe ce cheltui în bani? Da, excursii. Pe excursii. Bineînțeles, poți să cheltui bani pe mâncare dacă, de exemplu, ieșim de pe vapor și nu prindem prânzul să ne întoarcem înapoi pe vapor, atunci cumva te ia foamea pe la vreo 1-2 și atunci vrei să mănânci în oraș. Ei bine, acea masă trebuie să o plătești dacă noi ne întoarcem sau tu te întorci înapoi la vapor, poți să mănânci pe gratis, asta este alegerea fiecăruia, doar să ținem cont de faptul că un contract atât de lung de 8 luni de zile mănânci aceeași mâncare de care la un moment dat s-ar putea să nu mai ai poftă și o să vrei un Subway sau o să vrei, nu știu, ceva care să nu fie de pe vapor, să nu aibă același gust, pentru că tu deja ai, mai ales după vreo 5-6 luni de zile, cam îți dorești să mănânci afară. Hai să vorbim acum despre cât economisește un dansator sau cineva care lucrează cumva de croazieră. Normal că economisirea se face în urma cheltuielilor pe care le ai. Noi facem un pic diferit, noi prima dată economisim, după care cheltuim. Ne-am dat seama că e cea mai bună variantă. Da, deci cumva banii cu care rămâi după ce îi pui deoparte, ei bine, aia ți-au rămas ca să-i cheltui. Păi vezi tu pe ce cheltui, pe mâncare, pe haine. Cam asta economisește, cheltuie și câștigă un dansator. Sper că v-a plăcut acest video. Și bineînțeles, toată lumea se întreabă dacă merită să pleci din România pentru viața asta. Ei bine, o să facem un video cu subiectul acesta, lăsați-ne un comentariu și noi o să facem video să vedem dacă se merită sau nu se merită să pleci din România pentru viața aceasta. Pe data viitoare!